Rene, ține mami guriță mică, ține iubire mică, haide, hai să vorbim. Așa, hello, hai guriță, ține guriță mică, sărea, ține supărăcioasă, apciu, nu. Hai la mami, hai uită-te la mami și zâmbește, hai zâmbește, așa, așa iubita, da iubita mami, haide, hai zâmbește guriță, haide, să vorbește cu mami, zic gă, gă, hai mămicule, hai să-i arătăm lui bunica, haide, ha gurițule. Hai că-i punem lui bunica pe YouTube. Da, da, iubito, da, iubita, așa, mami, așa, mămicule, da. Oh, că să punem lui bunica pe YouTube, că bunica e butonistă. Da, așa, iubire, așa, bunica e butonistă, da, și ea dă pe Google și pe YouTube. Da, mami, haide, am mai zis ceva, iubire, haide, nu te supăra, na, na, na. Oh, ce facem?